Bine v-am găsit la un nou episod din seria Planeta China. Astăzi ne aflăm în Wuhan, orașul de unde a izbucnit cu ceva ani în urmă acea pandemie, și vom vedea ce se întâmplă astăzi în prima parte a călătoriei noastre în Wuhan, China. Vizionare plăcută! Bine v-am găsit de la turnul cocorului galben, Yellow Crane Tower, așa se numește acest turn. Eu am zis că e templu de aici din Wuhan, căci ne aflăm în Wuhan. Am sosit în Wuhan, locul de unde a început acea nebună pandemie acum câțiva ani, și am vrut să vedem cum arată orașul, acest oraș uriaș, și am înțeles că e al 8-lea oraș din China ca importanță. Hai să vedem cum arată împrejurimile aici. Începem cu acest turn sau tower, cum îi zic în engleză, și apoi luăm orașul la pas și filmăm exact ce ne iese în cale. O clopotniță, nu? Clopotniță, cum se numește, foarte mare aici. Iar priveliștea asupra orașului Wuhan, de asemenea, impresionantă. Am înțeles, de fapt, văd lume sus pe nivelele turnului, așa că ne vom urca și noi. Văd că are mai multe nivele, 1, 2, 3, 4, 5 nivele. Hai să vedem cum se vede de sus. Am intrat înăuntru să vedem cum se vede de sus de la etaj. Uitați, acela e cocorul despre care se spune probabil turnul cocorului galben. Hai să vedem sus să urcăm pe scări. Magazine de suveniruri încă de la primul etaj. Păcat că nu înțelegem ce scrie. Dar așa, la prima vedere, pare foarte interesant. Avem și cocorul văzut de la primul etaj. O panoramă a orașului și din partea aceasta a turnului. Impresionant de mare acest oraș. Nu știu dacă prinde camera până acolo, dar în față avem, se pare, un turn de televiziune alături de acei zgârienori foarte mulți, ca peste tot în orașele mari din China. Cam așa arată de la ultimul etaj din acest templu, priveliștea jos și clopotul la unde am fost la el. Niște desene, picturi aici, făcute pe, seamănă agresie, da? E gresie. Foarte interesante. Păcat că nu scrie și în engleză, să putem și noi înțelege despre ce e vorba. Ce înțelegem este anul. Acolo 1629, 1709 și mai mult nu. Dar măcar vedem niște poze. Aici, într-unul dintre balcoane, văd că e două binocluri din astea. Probabil trebuie să plătești sau ca să te uiți.
să te uiți în zare către turnul de televiziune de acolo. Și ajungem la ultimul nivel. Nu e ultimul? Adică, mai sunt? Ah, ok. Mai avem de urcat. Noi de aia am înconjurat templul, căci în partea asta se lucra. Se lucrează, adică. Fiți atenți câți muncitori lucrează. Ceea ce prinde camera aici sunt peste 20. Cum că lucrează? Cum? Chiar lucrează. Și chiar lucrează, da. Da. Cred că e ultimul etaj, da. Și să vedem și aici la ultimul etaj aceste picturi. Multă lume, multă lume. Cred că am terminat cu acest templu. Am obosit de atâtea scări de urcat și coborât. Era și lift, dar mai facem puțină mișcare. E și un parc aici, cu același nume. Mai încetul, tante. Mergem să vedem ce mai găsim, să explorăm orașul. Fiți atenți ce frumoși sunt înmuguriți acești copaci. Alb cu roșu. Vă dați seama cum arată peste vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni? Paradis. Și că la fiecare ieșire de la orice obiectiv turistic, o mulțime de magazine ca să cumperi ceva. Totul este foarte comercial aici în China. Asta e bine. Suntem pe un pod suspendat și sunt o mulțime de comercianți cu tot felul de brizuri. Iar acolo în vale, în depărtare, se construiește ca peste tot în China. Vremea s-a făcut extrem de frumoasă astăzi, cred că sunt acum vreo 18 grade, eu m-am dezbrăcat la tricou. O plăcere pe o asemenea vreme. Când mă gândesc că acum ieri, alaltă eram în Shanghai și erau 8 grade maximele, acum sunt vreo 18. Așa da? Se construiește. Și intrăm acum pe acolo pe jos la Pubu.
Hubu Alley. Pare o piață de zi. Să vedem cum arată. Dacă vedeți și aici scrie în multe locuri și în engleză, de exemplu aici zice Wuhan Gifts, cadouri. Și cum am zis, să intrăm pe această alee comercială. Să vedem ce e pe aici. Ca de obicei, la ce ne așteptam, multă mâncare. Și pe o parte, iar pe partea cealaltă, cadouri, artizanat, sau cum vreți să le spunem. Și pe partea asta e chiar un food court aici înăuntru. Ce e asta, mă? O masă cunoaște, am pus pe cameră. Caracatiță. Cadouri, cadouri, cadouri. Mâncare, ceva, nu știu ce e asta. Se învârte acolo ceva. Și niște bucăți de slănină sau costițe, nu știu ce sunt, alea afumate. Sucuri. Băi, am crezut că am acolo. Sucuri de portocale, freșuri de portocale. Da, mâncare peste tot în China, mâncare foarte diversă, de toate pentru toți. Mie îmi place. Aici, pe partea asta, restaurant. Restaurant lângă restaurant. Meniuri. Da, am găsit un restaurant care arată foarte bine. Cam așa se numește Devil's Brews și nu știu mai ce. Ceva cu chain. Și am găsit mai multe sortimente de bere care mi se pare foarte scumpă pentru China. În jur de 5 dolari. Oricum, am comandat 2 beri, undeva pe la 5 dolari bucata. E ceva de lux aici, se spune, cred. Da, și eu am primit o bere IPA cu aromă de kiwi, parcă era. Dar e foarte bună. Multe preparate de mâncare, bucătăria chinezească fiind foarte diversă, nu ceea ce știm noi din Europa, din America, poate de 100 de ori mai diversă. Bineînțeles că nu toate sunt pe gustul nostru, dar multe sunt delicioase. Ce
trebuie să rețineți aici în China, distanțele sunt foarte lungi. Chiar dacă vi se pare pe hartă că era 2 pași aproape, aveți mult de mers, așa că încălțăminte confortabilă și spor la explorat. Biciclete de toate culorile, probabil sunt 2 firme de închiriat biciclete. Am impresia că trebuie să ai număr de telefon local ca să poți închiria, căci sunt cu o aplicație, dar, cum am zis, trebuie să ai un număr de telefon local. Am ajuns într-un parc din greșeală și în spatele meu, nu știu dacă se vede, numai pensionari. Bineînțeles, sunt și niște afișe. Ia să schimbăm camera. Sunt și niște afișe, multe cu Secera și Ciocanu. Revoluționari, probabil, nu știu. Dar sunt numai pensionari care stau la vorbă, joacă table, așa mai departe. Da, peste tot, uite și o pisică, peste tot pensionarii stau la odihnă în parc. S-a încălzit și afară astăzi. Tranie neacă, ce mai? Parcul foarte frumos amenajat, scrie și în engleză. Peste tot pe unde mergi, foarte multe magazine, tot felul de magazine, restaurante, iar pe stradă foarte curat, foarte curat. Am găsit o străduță, să vedem cum e și pe aici. Nu e rău, foarte bine. Gratii sunt niște blocuri mai vechi. Care e chestia cu gratiile pe care mulți au pus această problemă? Gratiile nu sunt pentru hoți, nu au fost pentru hoți, ci pentru a-și proteja copiii. Avem aici niște fotografi care pozează. O fată, un băiat, îmbrăcați în costume foarte frumoase, tradiționale. Da, foarte interesant. Acolo sunt alții. Mergem să luăm metroul înapoi, să mergem în zona hotelului nostru. La fel și aici o stație foarte mare de metrou, uriașă. Aici am găsit automatul de bilete. Așa, linia 2. Și la Suli... Răzvan iau un bilet. Suliman, nu știu. Dar nu are în engleză? A trecut în ea. A trecut el. Location. Asta zic că... Suli, asta, nu? Sulimex. A, da, mă, asta, Sulimex. Aia, da. QR code. Și scanăm, stai că scanăm. Da. Coborăm la stația de metro. Metroul nu e deloc aglomerat, lejer și ieftin. Dacă căutăm bine, găsim locuri și pe scaun, dar pentru 2 stații nu ne trebuie. Dacă vedeți, și în metrou scrie și în engleză, scrie în chineză și în engleză, ceea ce e foarte bine. Ok, coborâm și schimbăm. Altă linie, foarte simplu, foarte ușor.
S-a făcut și noaptea aici în Wuhan și mergem un pic să vedem care e mișcarea, care e viața de noapte. Deja peste tot reclame, reclame, reclame. Hai să mergem pe o stradă pietonală unde ceva e un night market să vedem cum e acolo. Deocamdată să vedem cum trecem. Uite mă câți vin, mă. Lăsăm camera să meargă pe cât de mult posibil ca să vă faceți o idee cum este viața de seară, de noapte aici în Wuhan. Ăla vinde acolo tot felul de legume. Făcea din mână băiatul. Foarte prietenoasă lumea peste tot. Deci, vedeți cum trec pe roșu și o să vă mai arăt cum trec pe roșu. Nu cum spuneau unii că în China nu poți trece pe roșu, că îți strică creditul social. Aici de față cu poliția trec pe roșu și aici și în Shanghai și peste tot. Așa că multe răutăți de la multe persoane despre China, căci noi vedem cu totul altceva aici. Și de biciclete aici, vedem închiriat. Da, tată, da, am înțeles tot ce ai zis. Iar aceasta este o stradă celebră de aici din Wuhan, unde are loc, se cheamă Walking Street, unde are loc un night market, se vinde de toate pentru toți. Fiecare vinde ce poate, mâncare. Am văzut și animale de companie aseară. Vremea în continuare. Ce vinde acolo? Nu știu ce am văzut Răzvan că vindeau aia. Vremea e foarte bună, s-a încălzit bine, azi au fost 24 de grade. Și multă lume la plimbare. Că vedeți, semaforul e roșu, priviți câtă lume trece. Deci vrăjeala cu strică creditul social nu există, nu e adevărată. Și vedem pe aici, a început nebuneala mai mare. Gunoierii care își fac treaba zi și noapte. Zi și noapte strâng gunoiul. N-ai văzut așa ceva? O armată de personal care lucrează la strângerea gunoiului. Răzvan vrea să-și ia ceva dulce, nu știu ce. Asta e magazinul rusesc aici. Un magazin rusesc. Cu produse doar rusești. Aseară am intrat pe aici un pic și am văzut salamuri, mezeluri rusești, compoturi. La prețuri decente. La prețuri decente. Priviți câtă lume e. Câtă lume. Noi mergem așa mai pe laterală ca să mergem cât mai nestingheriți. Dar priviți câtă lume. Seara în Wuhan. Gândiți-vă că de aici a plecat acel virus nebun și a închis pe toți în casă. Nu mai era nimeni pe stradă. Toată această lume. Reclame, reclame. Uitați cum stau cu pancardele. Pancardele de reclame. Ce vinde omul? Nu știu, țigări. Nebunie curată ce e aici. Ăștia fac aici... Cum se cheamă, mă? Cum se cheamă ăștia? Tinichigii sau cum? Care fac bijuterii. Care fac bijuterii de dimineață până seară. Da, aici nu știu ce face. Muzică, dar e numai muzică chinezească. Sper ca YouTube-ul să... Uitați pe roșu, semaforul e roșu, deci
vrăjeala cu semafor, că nu trece nimeni pe roșu, uitați câtă lume trece. Da. Și noi, da, și noi. Hai să vedem ce e aici. Ăsta așa seara era cu pachetele astea aici. Nu știu ce vinde ăsta aici. Și aseară era cu pachetele alea. Multă lume. Eu înțeleg că e stradă pietonală. Starbucks aici. Toate filmele americane și internaționale le găsiți aici. Uitați în față, acolo e un KFC. Mare scrie acolo. Auzi, mă, cu scuterul. Scutere electrice și problema e că la aceste scutere nu le auzi, sunt electrice. O adunare, nu știu ce se întâmplă aici. Vinde unul ceva. Vinde unul ceva. Opa. Reclame uriașe într-un oraș normal din China. Wuhan. Mamă, ce de-a lume. Magazine, haine, papuci, tot ce vrei. Cam așa arată seara într-o zonă centrală de aici, din Wuhan. Lumea pare foarte relaxată. Aici e un magazin Nike mare. Canada Goose, pe partea cealaltă o reclamă. Și avem aici la un magazin, e un magazin acolo, sus acolo, dacă le vedeți, două tipe dansează, lumea stă și privește de aici și filmează, ia să vedem, cam așa, foarte frumos colorat. Au ochelari de soare, dansează împreună. Frumoasă atmosfera aici. În spate aici avem un supermarket. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai găsim mai încolo. Parcă seara am văzut și mai încolo că dansau vreo două. Ne-am apropiat de ușa magazinului să vedem ce se vinde aici. Ți-ai dat seama ce se vinde? Hai să intrăm înăuntru să vedem. Unde dansează tipele alea două deasupra. Ce se vinde, mă, ce e asta? Mărgele? Dar fiți atenți ce frumos arată. Bijuterii? Sau ce sunt astea, mă? Vezi, atingerea placonului de aur aduce noroc. Nu? Atingerea placonului de aur aduce noroc. De aici. Aha. E ceva cu noroc aici, așa. Nu sunt din aur, adică seamănă aur. Bun, dar tot bijuterii, nu? Ok, să vedem prin magazin ce vinde. Da, sunt Suflate cu aur sau... suflate cu aur. Nu știu dacă suflate cu aur. Poate să chiar din aur. Poate să chiar din aur, nu știu ce. China Gold scrie acolo. Foarte multe bijuterii. Să vedem ce se mai întâmplă pe această stradă.
Muzică peste tot, dacă se aude pe fundal. Baloane. Încerc să vă arăt pe ambele părți, și pe stânga și pe dreapta. Uite, aici e o stație de metrou. Semnul de la M. 2 și 6. Vreau să vă arăt ce căpșuni uriași aici, ca să vedeți ce căpșuni uriași vinde domnul. Și aici sus, din nou, alte două domnișoare. Cred că e vorba tot de un magazin de aur. Ăsta e tot de aur, magazinul? Da, frumos și aici. Clădirea de argint, magazin. Clădirea de argint. Magazin amblimatic cu bei. Au și evantaie. Cum îi spuneai tu, fan? Sau la evantaie? Răzvan a mai văzut azi niște evantaie în are de vânzare și el a zis că e fan sau nu știu cum, fan. Răzvan trăiește în Danemarca de foarte mulți ani, de când era mic. Ce e aici? Gogoșile alea. Gogoși? Nu gogoși, nu. Cățitele alea, care am mâncat și... Cârnați aici, hot dogs. Și doamna vinde aici pepene, ananas și alte fructe. Ce vinde doamna aici? Hot dog pe băți. Aici alt magazin. Ăștia sunt magneți, domnule, de frigider. Fiți atenți câți magneți. Ferească Sfântul. Ăștia toți sunt magneți. Dacă ați mai văzut așa o varietate de magneți, să vedem ce o să mai vinde pe aici, în acest magazin. Ce sunt astea? Felicitări! Cărți poștale? Da, e un fel de două feluri. De toate pentru toți. Astea ce sunt? Ce e asta, mă? E așa, suvenir. Suvenir? 5,99. Aură. $1 e vreo... Nu $1. Da, $1 e vreo 7 bani locali, RMB din ăștia 7,20 sau 7,30. Ca să vă faceți o idee la preț, ăsta e 0,9. Și aici tot felul de maimuțoi. Și nu numai. Se sclame de păr. O varietate imensă. Niște pisicuțe care dau din cap. Astea se puneau pe mașini, mă, odată în spate, la Dacia. Le puneai în spate la Dacia și când mergea cu Dacia și sărea hop în tâmburi, mișca capul. Dar erau cățeluși atunci. Asta dă din mână. Și asta dă din cap. Scrie door play. Uite, mă, scrie în engleză. Interesting door play. De-aia citesc într-o parte de timp. Furculițe, lingurițe. Noi ne-am cumpărat, că Răzvan avea setul complet. Am cumpărat și eu o furculiță. Uite, mă, ăla e setul complet la el. El nu îi place să mănânce cu bețele. Am ieșit din nou pe stradă să vedem ce mai găsim pe aici, ce mai vedem pe aici. Întoarcem camera și vedem ce se mai întâmplă. O reclamă la Jimmy Choo. Și aici un magazin, alt magazin, cu reclame. Asta e Peacebird, da. Asta e o firmă chinezească. Se numește Peacebird, pasărea păcii. Am văzut-o și în Shanghai. O plață mare aici.
uitat la ei, mei, cheamă ăștia la mic, sau dacă are un powerbank mai mic. Așa. Vedeți ce reclamă uriașă.